Vă salut, pasionați ai sporturilor extreme și nu numai. Astăzi ne-au ajuns motocicletele de drive test. După cum știți, cei care urmăriți acest canal, acum 2 săptămâni parcă, am avut la drive test ATV-uri, side-by-side-uri în număr de 9 unități. Și astăzi a venit, de fapt astăzi ne-au ajuns motocicletele de drive test. Practic o să avem caravana CF Moto, chiar că rimează. Și pe scurt vă arăt ce motociclete o să avem la drive test. O să fie 4 bucăți. Pentru a putea participa la drive test este foarte simplu. Trebuie să aveți categoria A și să veniți complet echipat, cască și așa mai departe. Deci veniți cu buletin, permis și complet echipați, ca să puteți lua motocicletele la drive test. Puteți face drive test atât cu o singură motocicletă, puteți să le încercați pe toate dacă aveți timp și răbdare. Deci nu este nimic limitat. Veniți și vă dați cu fiecare în parte dacă asta vreți. Bun, haideți să vedem ce motociclete avem la drive test. Aici avem un 650 MT, un motor de 650, undeva la 60 de cai putere. Ăsta e un Adventure. Aici ar fi un 300 NK, motor de 300, în jur de 30 de cai putere. Mai departe, un CF Moto GT 400, motor de 400 de centimetri cub, în jur de 40 de cai putere. Ăsta e GT-ul, deci carenat față de NK, măcar le și observați. NK-ul e un naked, ăsta un sport tourer cumva. Cam asta se vrea a fi. Ce are în plus, are acest parbriz, carenele astea ieșite. Deci protecție la vânt mult mai bună decât pe naked. Așa e un naked și astea ar fi protecțiile. Bun, și ultima motocicletă, un CF Moto 650 NK. Ăsta e același motor ca și pe MT, un 650, în jur de 60 de cai putere. Ăsta e tot așa un naked. Ca să observați diferențele, nu avem parbriz, carenele sunt ceva mai ieșite la 650, dar tot n-au protecție la vânt, precum avem pe GT-ul acesta. Bun, astea ar fi motocicletele. Drive testul are loc sâmbătă între 9 și 14, deci de la 9 dimineața până la ora 14. Aici la noi, reper, o să aveți acest balon gonflabil ăsta, ATV-ul ăsta gonflabil. Și adresa este Calea Șagului, numărul 233. Așa arată showroom-ul. Aici vă așteptăm la drive test, o să fie și un cort, o să fie mai multe lucruri aici montate și cu siguranță o să găsiți ușor showroom-ul ăsta. Cam atât pentru astăzi. Vă așteptăm în număr cât mai mare. Până data viitoare vă doresc mulți kilometri petrecuți în off-road, fără evenimente. Ce aș vrea să mai completez ar fi că drive testul se ține în 17 iulie. Pentru că eu o să public acest clip, doar că cu siguranță unii dintre voi o să vă uitați mai târziu la clip și să nu inducem în eroare lumea. Deci 17 iulie 2021. Atunci are loc acest drive test, pică într-o zi de sâmbătă. Interval orar 9-14. Vă așteptăm. O zi superbă.